Până acum mi-am dat seama că aveam multe lucruri începute, dar nu duse până la capăt și nu aveam extrase informațiile necesare pe partea financiară. Aveam pe partea de procese, însă pe partea financiară nu era deloc complet și cu cursul ăsta am reușit să fac o ordine cap-coadă în business. Practic, P&L-ul, tablou de bord, la care încă mai am foarte mult de lucru, dar deja pentru anul următor o să ne ajute extraordinar de mult. Și încă multe la care lucrăm, dar informațiile ni sunt foarte utile și o să le folosim la anul. Deja l-am recomandat. Mi se pare esențial pentru un business owner să participe la o chestiune de genul ăsta, pentru că fiecare venim formați de o profesie, de o facultate, dar pe partea de business poate că nu avem o pregătire și atunci cumva mi se pare esențial să știm informațiile astea, pentru că altfel dăm pe lângă.